Eurogolurile lui Păcurar și Contra au făcut ca derbiul din Ghencea să se termine nedecis. Steaua a dominat prima repriză, dar șansa sau reflexele lui Pantilimon au salvat-o pe Poli. Mai întâi Tănase a pasat excelent pentru Stancu, dar atacantul a tras peste. Apoi Ilie Dumitrescu a fost nevoit să facă prima schimbare încă din minutul 11. Accidentat, Cristi Tănase a fost înlocuit de Cosmin Matei. Latovlevici a confirmat renumele de expert în șuturi de la distanță, dar bomba sa a fost scoasă de Pantilimon. Finalul primei reprize i-a aparținut lui Bicfalvi, dar execuțiile mijlocașului au ocolit în două rânduri ținta. Gazdele au deschis scorul în minutul 52. Stancu a trimis în bară, balonul a ajuns la Alexandru Păcurar, care l-a bătut pe Pantilimon cu un șut de excepție. Timișorenii au egalat cu 10 minute înainte de final. Zicu a scos o lovitură liberă în preajma careului, iar Cosmin Contra a transformat magistral. Bănățenii puteau pleca din Ghencea cu toate punctele, dar Accente și Magher au ratat două ocazii importante. Eu cred că rezultatul de egalitate e echitabil. Chiar pe final, după ce am egalat, puteam să câștigăm meciul. A fost un meci spectaculos, cu foarte mult de mare luptă. 60-65 de minute a fost decât o singură echipă în teren Steaua. Am dominat la începutul jocului acest joc, am reușit să-și înscriem. Păcat că a fost nevoit să fac improvizații. M-am bucurat că am înscris, pentru că am fost huidurit, înjurat majoritatea meciului de când am ieșit pe teren. Vreau să dedic golul celor care m-au înjurat tot meciul.